Salutare, prieteni! Astăzi o să continuăm cu decorarea casei de Paște. Așa, dacă vă place, puneți multe like-uri să vă abonați. La continuarea la videoclipul precedent, nu v-am arătat acești doi puișori în dormitor. Uitați ce drăguți sunt. Așa arată. Așa, și hai să continuăm cu decorarea. Mai avem acesti 4 ouă. O să îi agăț undeva, așa că o să stați lângă mine și să facem decorarea. M-am gândit să pun acestul pe clasa ușii. Nu știu dacă e ideea cea mai bună, prin ca să nu avem unde să le agățăm. Așa că m-am gândit pe mânerele la ușă, dar nu știu foarte clar dacă este ideea cea mai bună. Așa, luăm al doilea ou și mergem să-l punem în altă parte. Acest ou o să-l pun